Ăsta aici. Costai. Când îl văd pe vărul meu, Ninel, cum se chinuie să-i arate la copil să învețe la țambal, la băiatul lui, mi-aduce aminte exact cum eram eu când eram mic. Mă văd pe mine, cum se chinuia tataie cu mine. Pune mâna și învață la țambal. La vârsta de 13 ani am plecat prima oară în Bruxelles cu taraful de Haidux. Câțiva ani cu succes, mare succes, în care am căzut în droguri. Am intrat în droguri și asta a fost pușcăria mea. A fost ca o noapte care nu se mai termină fără sfârșit.